Salutare YouTube, mă numesc Omi și din câte știți joc pe serverul Union Zone RPG România. În acest tutorial am să vă prezint o cursă cu tirul la jobul de transport lapte, care este cel mai profitabil job de pe acest server, în care primim 100 de K pe fiecare cursă. Bun, luăm un autocamion, îl pornim, luăm și o remorcă și spor la drum. Acest tutorial îl voi face mergând pe la fiecare vamă. Am să fac și un tutorial în care o să fie asemănător cu acesta, doar că am să o iau pe scurtături. Am să merg pe scurtătură pentru a ocoli vama. Acest job durează, dacă mergem pe la fiecare vamă, durează aproximativ 15 minute. Bun, și dacă mergem pe scurtături, durează durează chiar 13 minute pentru un player care a făcut acest job de N ori și bineînțeles care cunoaște scurtăturile. Bun. În total trecem mă scuzați. În total trecem 3 vămi a câte 2K fiecare vamă, în total 6K. Și bineînțeles că durează mai mult. Dacă mergem pe scurtătură, rămânem cu cei 6K în buzunar și durează 13 minute cursa. Bun. Țin să menționez că dacă cumva, Doamne ferește, vă rupeți remorca, adică într-o curbă ceva mergeți cu viteză, vă răsturnați, ceva de genul acesta, și vi se desprinde remorca de autocamion, aveți un interval de 20 de secunde în care trebuie să recuperați remorca. Dacă nu, pierdeți cursa definitiv și trebuie să vă duceți înapoi la lăptărie, să luați alt tir și să o luați de la început. Bun. Ce vreau să vă mai spun? Serverul se află într-o situație mai nasoală, într-o situație precară, deoarece de la un timp intră puțini playeri. Sincer să fiu, nu știu care este motivul, adică intră mulți playeri începători pe acest server care vin de pe alte servere. Intră doar de permis, cer ajutorul unui helper pentru pașaport, job. După ce le explicăm cum stă treaba cu serverul, mai joacă o oră, 2, 3, 4, cât joacă ei acolo, și după nu mai intră pe server. Nu cunoaștem motivul, adică bine, nu cunoaștem. Eu cred că motivul este acela că unele facțiuni, adică majoritatea, nu merg pentru că duc lipsă de player și de lideri. Și de exemplu, eu cum sunt helper și intră un player nou, am pățit. Într-o zi au intrat 3 playeri noi și toți, bine toți, nu toți odată, fiecare a dat sos helper. Eu m-am dus și am ajutat pe toți 3 și unul dintre ei m-a întrebat ce facțiuni sunt pe server. I-am zis să scrie comanda slash și facțiuni și vede acolo toate facțiunile. Bun, și m-a întrebat de ce nu au membri. Păi și am zis că aia nu merge că n-are lider, aia nu merge că n-are playeri, aia nu știu ce, aia nu știu ce. Și facea, bine. Pe urmă îmi spune cum comandă și el un taxi. Păi stai puțin, că stai așa că nu e așa. Nici facțiunea Taxi Company nu merge, deoarece nu are lider. Și, na, deci mi-era rușine de rușinea mea să-i zic că facțiunea aia nu merge, n-are un mijloc de transport, pentru că facțiunea Taxi nu este disponibilă, pentru că nu are lider și membri. Și, na, să
să mai întrebe playerii sau membrii staff de ce nu rămân începătorii pe server. Bun. Aproape pe intrăm în San Fierro, aproape intrăm în Las Venturas. Urmează Vama Las Venturas. Aici mare grijă, deoarece dacă veniți în viteză dinspre Los Santos și urcați acea pantă de pământ, este riscul ca, din cauza vitezei, remorca, nu știu din ce cauză, să prindă cam o viteză mai mare și în acel moment tirul se rupe, autocamionul se dezleagă, se rupe de remorcă. Tu ne-a greșit 0 G, Q, L, A. Și cum am zis, se rupe tirul și remorca rămâne în urmă sau ceva de genul ăsta, iar tirul se răstoarnă, se dă cu răstele sus. Bun. Al doilea checkpoint din acest oraș este puțin cam pretențios, adică doar cei cu experiență pot ajunge la el dintr-o singură mișcare. Uitați cum am făcut eu, folosind asta Space, pentru ca un fel de drift. Altfel, dacă stăm să mergem ușurel, întoarcem din 50 de mișcări. Bun. Și acum ne îndreptăm pe autostradă spre San Fierro, unde și acolo mai avem două checkpoint-uri, după care ultimul checkpoint este cel de la lăptărie, unde ne întoarcem de unde am plecat și unde lăsăm tirul, autocamionul și remorca și unde ni se dă banii pentru care am muncit, 100 de capa, bineînțeles ne vin în bancă. Mă scuzați, am puțină treabă. Băi, Brască. What the fuck? Băi, Brască, vezi că eu i-am spus să rămână, nu tu. Bun, mă scuzați pentru aceasta, dar mi-am trimis un mesaj vocal unei prieteni pe un grup. Bun, după te v-am spus. Mare atenție, dacă nu sunteți atenți, sunteți cu gândul la telefon sau așa, puteți sări direct în apă. Sau de exemplu aici, tot la fel, dacă nu sunteți atenți, o luați așa drept și ajungeți în acest mini canal, care este o scurgere din canal sau ceva de genul ăsta. Doamne, din canal, din ocean mare, ce e aici, gârla asta mai mare. Nu pierde remorca, nu pierde remorca, Doamne, nu pierde remorca. Ce ușurare. Bun, urmează Vama San Fierro. Bineînțeles, unde vom plăti și aici 2K, că altfel nu se poate. Dacă mergeam pe scurtătură, deja eram departe până acum. İşte. Bun, am luat un checkpoint, avem pe acesta. Și am terminat cele 3 orașe, nu, da, cele 3 orașe, Los Santos, Las Venturas și San Fierro, iar acum ne îndreptăm spre
lăptărie, locul de unde am plecat, de unde am luat tirul, autocamionul și remorca. Aveți mare grijă aici, deoarece dacă mergeți într-o mare viteză de acolo de sus, puteți ricoșa direct în apă și bineînțeles că pierdeți cursa. Și ar fi păcat aici, mai avem 200 de metri și ajungem și să pierdeți cursa. Bun, și vreau să mai menționați tot la fel, aici aveți mare grijă, deoarece dacă nu sunteți atenți și intrați, depășiți această linie galbenă și atingeți peretele în dreapta, nu știu cum, dar printr-o minune se desprinde autocamionul de remorcă și sare în sus și papa. 99% din cazuri care au pierdut remorca aici nu au mai putut să o recupereze. Vă spun din proprie experiență, dar în ce am păzit și eu foarte mult aici. Am ajuns la lăptărie. Aici este ultimul checkpoint. Bun, am ajuns cu bine. După câte se vede, am primit 100 de K pe cursă. Am să revin și cu un tutorial în care am să merg cu tirul la jobul de transport lapte. Am să merg pe scurtătorii, unde tura, bineînțeles că va dura 13 minute cu aproximație, cum v-am spus. Și ne vedem în tutorialul următor. La revedere!